Hei, eu sunt Maria și astăzi am revenit cu un nou video. Ce vom face astăzi? Vom face slime transparent. Deci, haideți să începem. Eu folosesc un lipici așa de la Daco. Este foarte bun și eu l-am luat cu 5 lei. Da, și merită bani. Eu deja am pus lipiciul aici. Și în afară de lipici, ne mai trebuie glicerină boroxată și ceva care să amestecăm. Apropo, dacă vreți, puteți face ca acea gelatină cumpărată, transparent și colorat. Dacă îl colorați mai bine folosiți secretă decât tempera, iese mult mai bine. Și ne mai trebuie și apă, deci o căpăcelă să pun puțină apă, revin. Da, puțină apă, cam atât. Așa. Eu am pus deja lipiciul aici. Uitați. Am să-l las ceva de genul. Da, eu apa o pun ca să nu iasă slime-ul prea tare. Uitați, am să pun ceva de genul. Sper că vedeți. Uitați, ceva de genul. Să mai pun puțină apă. Ceva de genul. Până acum n-aveți. Da, și acesta se activează, dar se activează foarte puțin și cu apă. Dar foarte, foarte puțin. Deci eu am pus apa. Văd că s-a activat puțin. Nu se rupe. Încă puțină apă, eu zic. Puțină. Hai. Pus puțină. Așa. Și glicerină boroxată. Eu nu mai am foarte multă glicerină, uitați câtă mai am. Trebuie să-mi cumpăr. Și știu că nu am mai gustat de foarte mult timp, dar nu știu, nu știam, adică mă scuzați, dar fărătică-o lui mama. Pentru că da, și dacă auziți niște oameni care vorbesc pe fundal, să știți că sunt vecinii mei, pentru că când mergem cu tărie și geamul e deschis. Și da. Și uitați, pe ce vă jucați cu el, pe atât se va face mai moale. Mult mai alb, dar nu este chiar atât de alb. Deci este mult mai transparent, nu știu de ce se vede așa. Trebuie să-mi schimb telefonul. Și da, o să-mi iau un iPhone 7 sau 8, nu știu exact. Și îmi place destul de tare. Acum aș vrea să vă arăt un slime tot așa făcut, doar că l-am lăsat deja și s-a făcut destul de transparent, zic eu, deci
o să mă duc să îl aduc. Azi m-am jucat cu el și da. Dar uitați. Na. De fapt, fix acum, un pic mai devreme m-am jucat cu el și îmi place, da. Bine, nu zic că ăla o să facă la fel de moale ca ăsta. Ăsta s-a făcut așa pentru că căldura. Pentru că, da, l-ați uitat la căldură și cam asta s-a întâmplat. Ah, s-a dupit. S-a dus? Nu, azi trebuia să mă spăl pe mâini. Aoleu! Nu știu de ce tot se lipesc. Probabil aveam bucățele de slime din mine. Ce deșteaptă sunt eu. Acum o să mă joc puțin cu ăsta și am să vi le arăt mult mai bine. Stați! Și acum nu va trebui să fac altceva decât să fac curat. Deci, da, cam atât. Cam atât a fost și cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un subscribe acolo jos, să apăsați pe butonul și ăla ca să primiți notificări de fiecare dată când postez. Și da, pa, pa! Da, am să mă chinui ceva.